Ok, acum tot ce vreau să spun este că astăzi, 14 martie 2020, datorită virusului care circulă printre noi, rafturile aproape că sunt goale, iar cele mai multe dintre ele sunt chiar goale. După cum se vede chiar la raionul cu chipsuri, care până acum erau burdușit, după cum se vede lumea, cumpără enorm, enorm de mult și rafturile s-au golit. Dar ceea ce este mai important este că nu mai se găsesc, cel puțin la mine aici, că sunt într-un simplu orășel, nu mai găsesc pâine sau pastă. De exemplu, aici era raionul cu orez, care, după cum se vede, gol. Ce mi-a luat doar sare și niște castraveți murați. Mai stai niște de-astea de orez, dar foarte puține. Și vreau să spun că astăzi de dimineață am fost pe aici și nu era atât de gol. Stați, aici erau Tesco, Boil, orez. Și nu poți să cumperi mai mult de 5 iteme pe client. Da, puțin mai departe ar fi fost raionul cu paste făinoase și după cum se vede, pastele făinoase sunt complet dispărute de pe raft și la fel ca și partea cealaltă cu orezul, doar 5 pe client. Nu știu. Chestia asta cred că mai mult pune și panică pe populație. Nu știu dacă se face intenționat sau nu, dar asta se aude cum mai peste tot în toată Europa, cel puțin în Italia, în Germania, în Franța, cam asta se întâmplă peste tot și în România, cel mai mult a dispărut hârtie igienică, ceea ce o să vă arăt puțin mai în față și aici este dispărut. Aici ar fi fost Nelly Choppy Toms. Nu știu exact ce e asta, dar e destul de urât. Uleiul se pare că mai sunt câteva sticle pe aici de ulei, dar foarte puține. Cele mai mari, oricum, s-au golit la 3, la 5 litri, sunt deja goale și au rămas cele la 1 litru, care nu, oricum nu se cumpăra nici înainte, dar cred că asta va fi singura variantă pe care o vom mai avea. Mai departe, aici erau paleți plini tot timpul cu fasole. Se știe că britanicii mănâncă la micul dejun, la breakfastul lor, breakfastul englezesc, mănâncă fasole multe. De data asta se pare că au dispărut complet. Deci au rămas fără fasole. Și mai departe, acum vedem următorul raion. Aici sunt produse de bucătărie, de prăjituri, care văd că doar o singură chestie lipsește de aici, care este făina. Făina, care tot așa, unde scrie că o să aducă de data asta zilele următoare. Na. Deci, mâine se pare că vor aduce făină. Oh. Nu știu, sincer, mă simt un pic așa mai. De dimineața am fost aici în Tesco și mai erau produse. Zahăr, se pare că tot așa. Zahărul se pare că tot așa. A dispărut complet din peisaj aproape. Cred că în câteva zile nu va mai fi absolut nimic. Și ouăle la fel, sunt paleți care sunt dispăruți de aici. Ok, acum la raionul de pâine și după cum se vede, pâinea care de obicei era cumpărată mult, de data asta chiar este cumpărată definitiv. Lumea începe să facă opțiuni la franzele acestea de chifle, să zic așa, care nu țin enorm de mult și nu sunt atât de sănătoase, dar este deja foarte, foarte deranjant. Și nu știu cât o să țină lucrul ăsta pe aici, dar este foarte, foarte urâtă situația. Aici la Gogoș și la restul tot așa, lumea cumpără în prostie, cumpără tot ce se poate. Deci pâinea dacă acolo nu era, păi aici la bakery, cred că se face deja la comandă. Așa cum facem noi comandă la Cozonaci și la restul în țară, cred că așa se face comandă și aici. Așa de raionul de pâine.
mort. Acum hai să ne uităm și la fructe, după cum se pare chiar și fructele lipsesc cu desăvârșire. Morcovi, ardei, lucruri esențiale de bază care, nu știu, oricum, astea chiar nu le poți depozita pe o perioadă destul de lungă. Așa că nu știu de ce lumea le-ar cumpăra, că chiar dacă ar veni sfârșitul lumii, să zicem așa, astea se strică și le iei acasă și nu ai ce să faci cu ele. Dar totuși lumea acum mănâncă foarte mult, deci acum va fi bătălie. Bananele, se pare că mai sunt doar 6-7 punguițe de banane, pe când aici unde erau ele la vedere nepuse în pungă, ți le puneai tu în pungă, nu mai sunt absolut deloc. Și acum să vedem lupta cea mai mare, să vedem care țară învinge la capitolul căcăcioși. Da. Acum intrăm pe raftul de hârtie igienică. Și după cum se vede, paleții nici măcar nu mai sunt prezenți aici pe raft. Au pus o limitare de maxim 2 pe client. După cum se vede, o să ajungă pe 15 martie, adică mâine, va ajunge hârtia aici, la noi. Acum este ora 6 după masă și de dimineață la ora 6 de dimineață, când făceam și de la muncă, am venit aici și doar pe partea dreaptă aici erau prosoapele de bucătărie, după cum se poate observa, și mai erau vreo 2-3 paleți. Pe când acum se pare că lipsesc chiar și acei paleți cu prosoape de bucătărie. Și puțin mai în față ar fi fost raftul cu șervețelele de mâini, care gol, tot așa, nu mai există. Lumea, din lipsă de hârtie igienică, au cumpărat șervețelele de mâini. Aici se pare că erau șervețelele mai mari, 16 cutii. Și după cum se vede, deci tot ce ține de ștergere, acum la fund, la gură, unde doriți dumneavoastră, este gol. Nu păcate nimic ce o să cumpăr, pentru că paste nu am, făină nu am, orez nu am. Nu știu dacă o să pot să cumpăr altceva, ce aș putea să fac să mănânc în loc de pâine, sau să fie consistent ca și pâine. Cred că ușor, ușor, produsele vor începe să se și scumpească la restaurante, în general, și mai peste tot. Și asta va crea o isterie în lanț, uitați, și la mâncare, la carne, nu este cam același lucru. Peste tot, rafturi goale, deci nu știu dacă se putem zvoni deja de o criză a mâncării sau este pur și simplu isteria persoanelor care sunt foarte speriați de chestia asta. Continuare o să mai filmez puțin, nu o să mai vorbesc absolut deloc. Am spus că nu o să vorbesc, dar o să vorbesc pentru că practic o să închid. Se pare că mai în față sunt rafturile cu congelate, care oricum o să vă arăt doar aici și chiar de data asta o să închid video. Sunt și ele aproape goale, deci se creează isterie. Ok, cam asta de aici din Tesco, Warrington, UK, pe data de 14 martie 2020. La revedere, pa, pa!